directorul general al dumneavoastră, care astăzi a spus că este echilibrat institutul și are mare merit. Căutam soluții într-un moment greu al țării. Extrem de greu. 2002-2003 ne mâncase în ghețul 500.000 de hectare și seceta ne ciupise. Folosesc acest cuvânt, dragul lor de televiziune, din producția țării pe încă 1.500.000 de hectare. Și ne mai rămăsese câteva sute de mii de hectare în partea de vest a țării, de la Timiș și nu prea mult, până la Satul Mare, prin Zeci și Pivorul, și ne lăsase câteva insule de unde trebuia să selectăm sămânță ca să o punem în solul României pentru a realiza nevoia de hrană a țării. Moment extrem de greu. Luam un cu pe roți din Arad și duceam greu în Constanța. Luam pe roți din Bihor și aduceam greu în Băregan. Pentru că nu aveam de sămânță. Un efort excepțional, dar a meritat. Și în recompensă, natura mi-a dat în 2003-2004 cea mai mare producție de cereale din istoria țării, care nu s-a atins nici astăzi. Realizându-se acea tonă pe cap de locuitor, care era un obiectiv visat de conducerea țării. Și iată, astăzi, ne aflăm într-o locație în care știința a tăinuit, preocuparea a fost prezentă și dorința de împlinire de asemenea. Toate acestea dau dimensiunea preocupărilor și a preocupării, dau dimensiunea valorii celor care au condus acest traseu, spuneam, de 60 de ani de existență a unui institut Fanion al țării. Institut Fanion al țării. Mi îngădui să fac câteva considerații vis-a-vis de modul în care ceea ce vorbește dorește să fie alături de domeniul care l-a consacrat și care astăzi, iată, are această misiune să și coordoneze din punct de vedere administrativ. Vă rog, stimați cercetători, să înțelegeți că este o preocupare majoră. Rețineți o preocupare majoră a partidului din care fac parte. Pentru cercetare. Și nu întâmplător, în programul de guvernare, sunt obiective în acest sens. Și dacă această preocupare poate fi doar măsurată până acum, în ritmul acesta de transformare a unităților de cercetare, este o dovadă.